să-l împărtășească cu alții. Dar mai înainte vă invit să mai cântăm și de data aceasta Știu un râu cu apă vie, pentru instrumentiști 560. Știm un râu cu apă vie dinspre tronul celui sfânt, nu departe într-o țară, cum niciunde pe pământ. Lângă râul veșniciei, frumos e locul de întâlnire. În curând vom fi acolo, cântând osana nesfârșit. Știm un râu ca o lumină dinspre al cerului palat, peste unda lui cerească, pomul vieții stă plecat. Lângă râul veșniciei, frumos e locul de întâlnire. În curând vom fi acolo, cântând osana nesfârșit. Știm un râu cu val de slavă dinspre marile înălțiri, unde vin să se închine heruvim și serafim. Lângă râul veșniciei, frumos e locul de întâlnire. În curând vom fi acolo, cântând osana nesfârșit. Știm un râu unde sosi vom într-o fericită zi, haine albe și coroane, fără merit vom primi. Lângă râul veșniciei, frumos e locul de întâlnire. În curând vom fi acolo, cântând osana nesfârșit. Cred că puțini din cei care vizitează Israelul se întorc fără o sticlă cu apă luată din Iordan. De fapt, este și un adevărat comerț, apa din Iordan. Vei găsi peste tot, în tot Israelul, flacoane de la 50 de mililitri până la 1 litru cu apă din Iordan. Și oamenii o iau să-și mai dea pe unde îi mai doare câte ceva, să-și mai aline suferințele sau pur și simplu să-și sfințească anumite obiecte pentru un ritual de cult. Am intitulat tema din această seară Apa Sfântă de la Iordan. Și am cântat despre apă, vino la apa de viață, am cântat Știm un râu cu apă vie, pentru că noi, cei care am studiat Sfintele Scripturi, înțelegem sensul apei vii altfel decât majoritatea creștinilor înțeleg. Pentru noi, apa vie nu poate să existe în niciun râu, în nicio vale, în niciun lac sau mare,
Pentru că apa vie sau apa sfântă este Cel care a creat apele, cerul, pământul, ne-a creat și pe noi. Așa că în seara aceasta aș dori să dezvolt pe baza acestui titlu relația pe care trebuie să o avem cu Cel care este într-adevăr apa sfântă, dar care are o legătură cu Iordanul. Și o să-L întâlnim pe Domnul Iisus în câteva ipostaze, dar mai ales aș dori să întâlnim învățătura Lui în această seară. Spuneam despre Iordan că este o apă care, așa cum îi este numele, o apă care coboară foarte repede, de aici e numele de Iordan, coboară și curge mai jos decât oricare alt râu de pe fața pământului, pentru că el coboară la aproape minus 400 de metri sub nivelul mărilor. Este apa care face legătură între izvorul în munții Hermonului, singurul loc unde găsești pentru o lună zăpadă în Palestina, în partea de nord, și apoi coboară pe la poalele înălțimilor Golan, formând marele lac Galileea, care este format, apa care vine din Iordan, mai sunt și izvoare pe care le are lacul acesta, și apoi iese din lacul Galileea, formează granița dintre Israel și Iordania acum și aproape că atinge lacul Sărat sau Marea Moartă. De multă vreme nu se mai varsă în Marea Moartă, dar în vremurile biblice Iordanul se vărsa în Marea Moartă. Acum este folosit pentru irigații, deopotrivă de evrei și de iordanieni, pentru apă potabilă și alte nevoi pe care le are țara de apă. Datorită faptului că a fost și a rămas un principal râu și o sursă de apă, sunt foarte multe cetăți de o parte și de alta, sunt foarte multe clădiri întărite care dăinuiesc de mii de ani, chiar de acolo, de la izvor și până la vărsare. Aici sunt câteva imagini ale unor clădiri care au supraviețuit în forma în care o vedeți aici, sau cascade și alte forme pe care râul acesta le ia de la izvor până la vărsare. Este un loc tare plăcut, aproape de lacul Galileea, se cheamă Chibuțul Iardenit. Este un loc tare frumos, bine amenajat pentru botezuri și acolo în fiecare zi ai să vezi botezuri, în fiecare zi ai să vezi botezuri. Este locul unde toți turiștii vin să încerce apa, unde ai să vezi pești plutind mai mulți decât în oricare altă parte, este foarte bogat în viață, dar este plăcut aici pentru că cei care au amenajat au pus balustrade ca să poată intra candidații ușor, să nu ia apa, apoi sunt vestiare și tot ceea ce trebuie, nu te duci acolo decât cu prietenii și apoi poți să iei un halat, să închiriezi un halat, să mergi la râu pentru botez. E drept că ai să vezi botezuri în fel și chip. Unii se scufundă sau se afundă singuri, alții sunt stropiți, alții sunt botezați în grup sau de cineva care stă pe mal, alții sunt botezați așa cum ne imaginăm noi că trebuie să fie botezul și îl practicăm, intră pastorul și cu persoanele respective și le botează una câte una. Însă Iordanul apare în Sfânta Scriptură din cele mai vechi timpuri, din istoria veche a lui Israel și putem să o găsim în Evanghelii și în Noul Testament de asemenea râul Iordan. Aș vrea să iau în discuție un caz pe care îl găsim relatat în a doua Împărați, care are de-a face cu Iordanul și să vedem dacă într-adevăr apa aceasta este tămăduitoare, apa aceasta este sfântă, este o apă care produce miracole pentru care probabil foarte mulți vor să ajungă cel puțin odată în Iordan.
Se povestește că în războaiele pe care Israel le avea cu vecinii, a fost și războiul pe care l-a avut cu sirienii și de data aceea Dumnezeu l-a pedepsit pe Israel prin sirieni, adică a dat izbândă sirienilor. Și în războiul acela, printre robi și roabe, ei au luat o tânără evreică pe care au dus-o să fie ajutorul, mâna dreaptă a soției șefului de armată numit Naaman. Doar că Naaman, între timp, s-a îmbolnăvit de lepră. În vremurile acelea, lepra era o boală greu de controlat, de altfel și astăzi nu este mai bine. Problema e că n-aveai leprozeriile de astăzi, n-aveai niște locuri speciale, ci oamenii aceia pur și simplu când erau diagnosticați cu lepra, trebuiau să iasă afară din cetate, undeva, în locuri mai pustii, mai izolate, probabil erau și alții, nu știu cum și de unde se hrăneau, cum și de unde își foloseau apa și toate celelalte, dar aveau și o obligație, dacă găsiți în Noul Testament, când cineva se apropia de ei, neștiind că este zona unde leproșii se mișcă, trebuiau să strige de departe, necurat, nu te apropia, pentru că locul acesta este contaminat de boala aceasta teribilă, lepra. Iată omul acesta, un om puternic, un om iscusit, un om care avea mare trecere înaintea împăratului, este diagnosticat cu această boală teribilă, cu lepra. Și probabil a fost multă zarvă în casă, de la o mică suferință și toată lumea se agită într-o casă, dar acolo. Și fetița din casă a auzit despre ce este vorba și îi spune stăpânei: dacă domnul meu ar fi în țara mea, acolo unde este prorocul omului Dumnezeu, el ar fi vindecat de lepra lui. Și femeia aceasta s-a prins de vorba fetiței, te prins de orice, pentru un bolnav, orice însemnează speranță. Și spune lui Naaman: uite Naaman ce spune copilul ăsta, dacă ai fi în Israel, acolo, la oamenii lui Dumnezeu, te-ai putea vindeca. Naaman vorbește cu împăratul care îl iubea pe Naaman. Imediat am să scriu o scrisoare împăratului lui Israel. Împăratul primește scrisoarea, trage aer în piept și zice: împăratul Siriei iar caută ceartă cu mine. Eu sunt Dumnezeu ca să pot să-l vindec pe Naaman de lepră? Dar lucrul acesta a fost cunoscut de proroc, de omul lui Dumnezeu, care a spus: împărate, de ce te necăjești? Dumnezeu poate să-l vindece. Așa că pleacă caravana, Naaman și oamenii lui vin în Israel și se opresc în dreptul casei prorocului Elisei. Acesta aude că sunt veniți, trimite repede un rob și spune: vezi, caută-l pe Naaman și trimite-i vorba sau spune-i să se întoarcă, să caute Iordanul și să se scalde în Iordan de 7 ori. Este un moment de criză în viața lui Naaman. Așa se poartă cu mine? Cel puțin putea să vină să-mi vorbească. Sau, de ce mă trimite în Iordan? Să știți că Iordanul este o apă, pe cât este de repede, pe atât este și de murdară, pentru că apa când vine repede, mai rupe din maluri, mai... Și spune: n-aveam eu râuri faimoase la mine în Siria, Abana, Parpar, erau 2 râuri foarte faimoase, de ce tocmai în Iordan? Și slujitorii, întotdeauna e bine să ai oameni pe lângă tine care să te îndemne la bine, nu la rău, să te potolească, nu să te ațâțe. Slujitorii lui Naaman au zis: ți-a cerut ceva greu? Dacă ți-ar fi cerut, cine știe ce lucruri să faci, dar e un lucru simplu, e în drumul nostru. Și a fost înduplecat, merge la Iordan, se coboară de 7 ori, lepra dispare, Naaman este vindecat. Mă întreb, ce putere a putut să aibă apa Iordanului să-l curețe pe omul acela de lepră? Dacă ar fi fost în Marea Moartă, hai să zicem că
sărurile de acolo, minerale și toate cele, dar Iordanul, o apă ca toate apele, putem să intrăm într-o experiență mult mai profundă atunci când citim istoria lui Naaman și alte istorii ca acestea. Poate ne putem opri la Betesda și iar avem de-a face cu apă sau în alte locuri pe care Biblia ni le oferă. Și avem să înțelegem că ceea ce contează este ascultarea sau este actul pe care noi îl numim credința. Dumnezeu poate să facă miracole cu lucruri atât de simple pe care alții nici să nu le simtă, să nu se bucure de ele, să nu aibă niciun efect asupra lor, iar asupra unora să aibă efect benefic, vindecător, tămăduitor, depinde de la caz la caz. Este foarte clar că în situația lui Naaman, nu apa Iordanului a avut în ea calitatea vindecării, ci faptul că el, în cele din urmă, și-a recăpătat convingerea sau credința. Dacă omul acesta a spus, trebuie să mă duc în Iordan, iată, îndemnul prietenilor este, sau a robilor, a slujitorilor să merg în Iordan, a făcut tocmai cum i-a spus Domnul prin proroc și lucrul acesta pentru el a însemnat viață. Suntem și noi de multe ori în situația de a comenta, de a căuta logica în anumite lucruri pe care Dumnezeu ni le cere. Ce-i rău în aceasta, dar ce nu-i bine în cealaltă, de ce tocmai așa ar trebui să fac, are vreo logică? Sunt foarte multe lucruri care n-au o logică, pentru că tocmai în acele lucruri Dumnezeu dorește să ne încerce credința. Dacă ar fi lucruri logice, n-ar mai fi nevoie de credință. Mergem prin știință, prin analogie, prin logică. Dar Dumnezeu dorește ca în anumite situații să pună înaintea noastră experiența peste care bine ar fi să trecem și anume să acționăm prin credință. O a doua istorie frumoasă pe care o avem în legătură cu Iordanul este relatată în Matei, în capitolul 3, versetele 13 la 17. Aflăm din Evanghelii că înaintea Domnului Iisus Hristos, un alt proroc de talie mare, pentru că Domnul Iisus a spus despre prorocul acesta că nu este niciunul ca el pe fața pământului, cel puțin până la data aceea, născut din femeie. Un altul ca Ioan Botezătorul, Mântuitorul spune, n-a mai fost. Și Ioan Botezătorul, mare reformator, făcea parte dintr-un grup religios mai de elită la data aceea, senienii, a început să cheme oamenii la pocăință undeva în zona de jos, în partea unde erau multe ape și Iordanul este una din aceste ape, vorbindu-le despre pocăință, indiferent cine erau aceia, preoți, învățați, soldați, oameni de rând, pentru fiecare avea să spună ceva și apoi oamenii aceștia erau botezați cu botezul pocăinței. Într-una din zile se apropie de el un tânăr și îi cere să fie botezat. Ioan este avertizat de la Duhul Sfânt că cel care se apropie de el, măcar că era rudă, se pare că nu se cunoșteau foarte bine mai dinainte, să-i spună, nu pot să te botez, dimpotrivă rolurile ar trebui să se schimbe aici, ar trebui să fiu eu botezat de tine. Iar Domnul Iisus, categoric, convingător, îi spune lui Ioan, trebuie să împlinim tot ceea ce trebuie împlinit sau tot ceea ce este scris. Trebuie să procedăm în felul acesta. Și atunci Ioan l-a botezat pe Iisus. Ce este frumos în relatarea aceasta, că în timpul botezului s-a auzit un glas din cer deasupra Iordanului. Și glasul acela a fost deslușit. Și glasul acela a fost glasul care să lămurească sau să clarifice chemarea Domnului Iisus. Acesta este Fiul meu, prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea de El să ascultați. Și apoi Duhul Sfânt a coborât în formă de porumbel și s-a așezat
deasupra Domnului Isus. Este un loc din Evanghelie unde găsim glasul Tatălui prezent, prezența Fiului și, de asemenea, prezența Duhului Sfânt în chip de porumbel. Ceea ce urmează de aici este mai mult decât apă, mai mult decât experiențele unora, ci ceea ce aș dori să fie experiențele noastre. În Matei, în capitolul 11, 29, Domnul Iisus este Cel care ne spune: veniți și învățați de la mine, căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. În materie de orice, este bine să învățăm de la Domnul, dar mai ales când este vorba de probleme spirituale, când este vorba de viața noastră, când este vorba de veșnicie, atunci nu putem să aplecăm urechea la oricine, nu putem să mergem după așa am întâlnit, așa am pomenit, ci trebuie să mergem la sursă, la Cel care este izvorul înțelepciunii, la Cel care a experimentat înaintea noastră experiența unui om obișnuit și care ne-a deschis un drum către împărăția lui Dumnezeu. Veniți și învățați de la mine. Suntem zbuciumați, suntem frământați, avem nevoie să învățăm de la El. Am cunoscut o soră în Israel, o femeie energică, prea-energică uneori, atât de energică că uneori nu-și putea stăpâni gura, era botezată de câțiva ani, dar avea tot felul de probleme la locul de muncă și întotdeauna trebuia să se mute de la o bătrână la alta pentru că lucra la bătrâni, pentru că nu făcea mulți pureci, cum se spune acolo unde era chemată la lucru, reușea 2-3 săptămâni și își dădea drumul la gură, vorbe jignitoare, neplăcute, urâte, familia auzea despre ce este vorba, o trimitea la firmă, preluau alții. Până la urmă am auzit și noi în biserică și chiar ea spunea: nu pot să mă stăpânesc, nu pot să mă abțin. Nu era chiar frumos pentru noi să știm că în mijlocul nostru este o persoană care nu reprezintă puterea Evangheliei, nu reprezintă adevărurile pe care Domnul Iisus le-a învățat, care n-a trecut pe la Domnul Iisus ca să învețe de la El blândețea, smerenia, ca să-și găsească liniște și pace. Era chiar foarte agitată în tot timpul. Și într-o zi s-a adresat comitetului bisericii: fraților, eu sunt botezată de mulți ani, am fost botezată în București, dar ceva se întâmplă cu mine. Ceva se întâmplă cu mine, nu mă pot stăpâni, nu mă pot controla, simt nevoia de rebotezare. Vreau rebotezare. Acum, manualul bisericii spune că trebuie să fii cu grijă când cineva îți solicită rebotezarea. Nu trebuie încurajată rebotezarea, dar totuși nu poți să întorci spatele unuia care îți spune: simt că trebuie să mă rebotez. Am discutat cu ea, am întors problema pe toate părțile, ea era hotărâtă să ne convingă, să ne determine să acceptăm rebotezarea. Când am avut primul botez, a venit împreună cu noi la Iordan, s-a botezat, era foarte fericită în ziua aceea. Și la 2-3 zile s-a întâlnit cu o altă soră în oraș și spunea acelei surori: am simțit nevoia am simțit nevoia de o spălare curată. Am simțit nevoia de o spălare curată. Femeia aceea ne-a spus, zice: știți ce fericită era, îi zicem Maria. Ce m-am întâlnit cu ea în oraș și mi-a zis că a simțit nevoia de o spălare curată. Pentru mine n-a fost chiar plăcut ceea ce am auzit, pentru că botezul nu este o spălare curată, cu apă curată. Botezul nu este o baie când te umpli de praf, mai intri în baie și mai dai praful jos de pe tine. Când te îmbâxești de
situații și de conflicte și de probleme, vrei să ieși din nou deasupra ca persoană curată printr-un act de rebotezare. Lucrul acesta poate să fie valabil, nu insist asupra lui, că nu vreau să bat în nicio direcție, ci vreau să merg acolo unde Sfânta Scriptură țintește și ne învață. Vreau să vă spun că femeia aceea avea nevoie și de al treilea, și de al patrulea, și de al cincilea botez și cred că dacă botezurile acelea ar fi fost tot o spălare curată, mai avea nevoie și astăzi încă să fie botezată. Ce nu înțelesese femeia aceea? Sau ce nu înțeleg foarte mulți? Și anume că botezul nu este o spălare, botezul nu are de-a face în mod direct cu păcatele pe care le-ai acumulat în viața ta și trecând prin apa botezului le mai lași acolo, ci botezul este un legământ. Este declarația publică atunci când cobori în apa botezului că tu intri într-un legământ cu Dumnezeu și cu poporul lui Dumnezeu, biserica care este martoră la botez. Știți ce însemnează să intri într-un legământ? Am intrat și eu într-un legământ, și în legământul botezului, poate și, dar mă gândesc la legământul căsătoriei. Știți ce însemnează să intri într-un legământ? Însemnează să fii într-o relație foarte profundă și foarte specială cu cel cu care ai intrat în legământ. Adică un bărbat sau o femeie când se căsătoresc nu mai au conturi separate, nu mai au paturi separate, nu mai au case separate, nu mai au decizii pe care le ia fiecare independent de celălalt și lucruri de felul acesta. În momentul în care te-ai căsătorit, depinzi de celălalt, celălalt depinde de tine, toate lucrurile le discutăm împreună, le clarificăm împreună și mergem mai departe împreună. Tot așa este și cu botezul. În momentul în care i-am spus Domnului Iisus, da, vreau să intru în legământul acesta cu tine, atunci depind foarte mult de El și depind total de El. Și dacă mergem pe ceea ce ne învață Apostolul Pavel în Efeseni, și anume că Hristos este capul bisericii și bărbatul este capul femeii, înțeleg că este ca în armată, dacă vreți. În armată, dacă doi soldați merg pe stradă, cei care ați făcut armata, ei nu pot să meargă unul lângă altul. Că nu este regula aceasta în armată. Trebuie să meargă unul în spatele celuilalt. Dacă sunt mai mulți, tot așa. Tot așa este și în relația aceasta spirituală. Trebuie să-L pun pe Dumnezeu înaintea mea, iar eu să merg pe urmele Lui, să merg după El. Asta presupune ascultare, aceasta presupune umblare alături de Dumnezeu sau împreună cu Dumnezeu, aceasta presupune o executare, dacă putem să folosim cuvântul acesta, a tot ceea ce Dumnezeu ne-a învățat și este spre binele nostru. De aceea Mântuitorul a spus, veniți și învățați de la mine, ca să găsiți liniște, ca să găsiți pace. Nu știu cum se întâmplă că până astăzi botezul încă nu este foarte înțeles de mulți. Și vorba sorei care ne-a vizitat acum 2 săptămâni la etajul 3, a predicat, Rahela Rais, spunea surorilor, că erau numai surori acolo, fetelor, nu știu cum se întâmplă, dar unele dintre femei parcă-s botezate în suc de lămâie. Dar și bărbați pot fi botezați în suc de lămâie, adică ai trecut prin botez și ești tot acru. Domnul Iisus n-a fost acru. Domnul Iisus nu s-a purtat, n-a fost, zice că mucul care mai fumegă încă nu îl va stinge și trestia frântă nu va zdrobi. Deci Domnul Iisus a căutat să ridice, să refacă, să aibă un fel de a fi care într-adevăr a uimit până în zilele noastre, uimește pe toți. Iar noi, dacă ne-am botezat și am intrat în legământul acesta, am putea să facem astăzi un test. Fiecare în dreptul lui, Doamne,
am înțeles valoarea botezului, sunt cu tine în legământ sau tu mergi pe drumul tău cu reguli și cu principii, iar eu am drumul meu cu reguli și cu principii, care nu bat cu regulile și cu principiile tale. Aș lua, dacă vreți, se cheamă regula de aur, pe care o găsim în Biblie. Ce voiți să vă facă voi oamenii, faceți-le voi la fel. Câți dintre noi își dau seama că, într-adevăr, în viața mea funcționează regula aceasta? Așa de sensibil sunt la toate nevoile oamenilor, încât ceea ce aș vrea să mi se facă mie, anticipez, le fac eu mai întâi lor. Sau când este vorba de iertare, sau când este vorba de împreună simțire, sau când este vorba de ospitalitate, sau când este vorba de... Totul trebuie să depindă de modul în care Domnul Iisus este învățătorul nostru. Până și când mă gândeam la legământul căsniciei, mi-aduc aminte că n-a fost foarte simplu, dar slavă Domnului că a fost să nu mai am toți banii pe care îi câștigam într-un singur buzunar sau în buzunarul meu. Trebuia puși undeva, într-un loc unde avea acces și eu și soția, unde știam unii de alții, unde și banii ei și banii mei se amestecau. Nu mai conta cine aducea mai mult, mai puțin, erau banii noștri. Și mă gândeam, oare cu Domnul tot așa o fi? Când intri în legământ, nu mai sunt banii tăi și banii lui, ci sunt banii noștri și atunci mergi pe niște reguli și principii pe care Dumnezeu le-a hotărât, le-a stabilit sau, Doamne, totuși lasă-mă, mai am și eu excepții pe aici, pe dincolo și sunt oameni care merg încă după excepții. Chiar și în problema aceasta are Dumnezeu regulile Lui, dar am și eu regulile mele și consider că sunt mai bune. Mi-a dat oxigen și m-a tulburat devoționalul de azi dimineață. Cine l-a citit? Aleluia! Cine l-a citit, vă duceți acasă și îl citiți repede. Mi-a dat oxigen să înțeleg anumite lucruri ce însemnează mâna dreaptă într-un anume sens, dar în același timp m-a tulburat pentru că uneori îți dai seama că în loc să fii mâna dreaptă a celui cu care ai intrat în legământ, te trezești că ești mâna dreaptă a altcuiva și lucrul acesta produce atât de multă supărare. De aceea aș vrea, dacă tot vorbim despre învățătura Domnului Iisus Hristos, despre El care este izvorul de apă vie, haideți să fim niște oameni care am trecut prin legământul botezului, nu ca printr-o spălare curată, ci ca printr-o experiență de intrare într-o experiență curată, într-o experiență nouă. Și aș vrea să mai amintesc și voi dezvolta un pic faptul că Ioan Botezătorul spunea, cel care vine după mine vă va boteza cu Duhul Sfânt. Iar Mântuitorul îi spunea lui Nicodim, Nicodim, trebuie să te naști din nou, o experiență a înnoirii, din apă, dar și din Duhul Sfânt. Și se pare că aici este o altă problemă, o altă piedică, un alt prag greu de trecut, și anume cum să te predai tu călăuzirii sau lucrării Duhului Sfânt. Poate într-o paranteză pentru unii, poate ca o noutate pentru alții, poate știați, poate nu știați că prin secolul 6-7, dacă nu greșesc, dacă cineva știe mai bine mă poate corecta, nu m-am verificat înainte, a intrat în creștinism o practică și anume botezul copiilor mici. Sunt foarte multe argumentări. În primul rând, este o argumentare teologică. Până astăzi, catolicii deopotrivă, ortodoxi, cred că fiecare care se naște cu păcatul adamic. Păcatul pe care l-a făcut Eva și Adam în grădina Edenului trece din generație în generație, de la mamă la copil, până în zilele noastre. Ori trebuie să-l botezi pe copil ca să-l eliberezi de păcatul adamic, de greșeala lui Adam, și să-l repui în lumea creștină. Eu am învățat altfel din Scriptură că fiecare este responsabil pentru păcatul lui. Că ne naștem cu înclinație
spre păcat, după căderea în păcat, este foarte adevărat. Te naști cu înclinații, nimeni nu te învață să minți, nimeni nu te învață să fii egoist, iar copiii sunt foarte, foarte mici, varsă paharul cu apă, paharul se sparge, îl întrebi cine l-a spart și zice că nu știe, da? Sau egoist când se joacă cu jucăriile și vine un altul, doar el. Sunt lucruri care le avem în fire, le moștenim, mai mult, mai puțin, mai depinde și de gene și de altele, dar aceasta este ceea ce se întâmplă de la Adam încoace. Iar un alt fapt a fost că în perioada aceea de timp erau foarte multe boli imposibil de tratat, boli care decimau poate și la jumătate pe cei noi născuți. Și în situația aceasta de disperare, oamenii au zis, copiii ăștia mor păcătoși, nu mai ajung la majorat, nu mai ajung la oameni adulți, trebuie să facem ceva pentru ei, cel puțin, dacă mor, să moară creștini. Și un pic de aici, un pic de dincolo, în teologia destul de obosită, influențată de marile puteri, de interese politice și de altfel, foarte multe schimbări au avut loc, printre care și a apărut în creștinism, ca o practică veche, așa am pomenit, botezul copiilor mici. Dacă mergem la Domnul Iisus, care este sursa de învățătură, avem să vedem că Domnul Iisus vorbește astfel despre botez. Vorbește că pe cei care îi botezi trebuie să-i înveți, trebuie să stai de vorbă cu ei, trebuie să-i faci ucenici. Aceasta presupune că ai de-a face cu niște oameni care știu să aleagă, care știu să facă deosebirea între bine și rău, care știu să urmeze învățătura Mântuitorului sau depinde de alegerea pe care ei o fac. Se practică în Biserica Adventistă, probabil și mâine vom avea un eveniment de felul acesta, dedicarea copiilor mici. Este un fapt pe care îl găsim în Sfânta Scriptură, și anume la câteva zile, săptămâni, depinde de la caz la caz, părinții vin cu copilul ca să-l dedice lui Dumnezeu. Mâine aș vrea să subliniez puțin faptul acesta în predica de la ora 4, pentru că degeaba îmi dedic copilul lui Dumnezeu dacă nu mă dedic și eu odată cu copilul. Dumnezeu nu are nevoie doar de copii dedicați, ci și de părinți dedicați. Pentru că dacă părinții nu se dedică, copiii aceia nu vor avea o educație și nu vor putea să fie salvați pentru împărăția lui Dumnezeu. Ne întoarcem la modelul biblic, Marcu 16:16, cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Înțelegem de aici că botezul este un lucru pe care Biblia îl cere, pe care Dumnezeu îl așteaptă. Nu este opțional. Poate să fie circumstanțial, situații în care cineva nu apucă să se mai boteze, l-a primit pe Dumnezeu în ultimul ceas de viață. Tâlhar pe cruce sau pe patul unui spital paralizat sau într-un cărucior în alte condiții. Dar în mod normal, natural, firesc, experiența botezului trebuie să fie experiența ta, experiența mea, atunci când simt că vreau să intru în legământul acesta înalt și sfânt cu Domnul și Mântuitorul meu, Iisus Hristos. În momentul în care am ajuns să am convingerea că trebuie să-i predau inima mea și viața mea lui Dumnezeu. Și am asistat la mulți oameni nefericiți și chiar obosiți în trauma aceasta de a se preda cu totul lui Dumnezeu. Și peste unii au trecut ani de zile, mă botez, veneau la clasa de pregătire, cu 2 săptămâni înainte dădeau înapoi. De ce? Pentru că aveau niște probleme în viața lor la care n-ar fi vrut să renunțe. Și în același timp erau și sinceri, cum pot eu să intru în legământ
Dacă n-am să fac întru totul cum îmi spune Dumnezeu, și atunci mai bine nu intru în legământ, știa că nu-i bine să stai pe mal, dar nu putea să coboare nici în apa botezului. Am cunoscut oameni, un nene, să-i zic așa, care poate 20 de ani s-a tocmit cu Dumnezeu, pentru că avea el niște probleme, poate 20 de ani. Slavă Domnului că în cele din urmă a crăpat ceasul, cum se spune, în cele din urmă și-a predat inima cu totul lui Dumnezeu și a fost o experiență salvatoare pentru el. Botezul este experiența ta și a mea cu Dumnezeu atunci când Dumnezeu te cheamă. Sunt mai multe texte pe care le-am afișat, nu le citim acum, despre botez. Botezul biblic, am spus, este poarta prin care intri în biserică și în împărăția lui Dumnezeu. Știți ce am găsit scris de mai mulți oameni cu experiență în viața de credință și de biserică? Am găsit scris ceva, să pun în 2-3 cuvinte așa, că mai ușor intri în împărăția lui Dumnezeu decât membru într-o biserică. Și este și o argumentare. Pentru că dacă citim în Evanghelii, Domnul Iisus era acuzat în fiecare zi pentru că îi primește pe vameși, pe păcătoși, pentru că este împreună cu El, pentru că le iartă păcatele, pentru că le dă șansă la viață veșnică. De cine era acuzat? De unii care formau la data aceea biserica, așa cum o putem numi înainte de a fi biserica, era poporul lui Dumnezeu, de unii care formau biserica, dar care n-aveau nici interes, nici preocupare, nici uși deschise pentru toți oamenii aceștia. Nimeni nu avea o misiune specială pentru categoria aceasta de oameni. Și Domnul Iisus a venit și a primit și le vorbea despre împărăția cerurilor, despre viață veșnică. Oamenii aceia n-ar fi intrat nici 20 de ani ca membri ai unei sinagogi. Dar Domnul, în momentul acela în care i-a întâlnit, le-a spus: păcatele ți sunt iertate și el este un fiu al lui Avraam, astăzi a intrat mântuirea în casa ta, du-te și să nu mai păcătuiești și așa mai departe. Aș vrea să fim foarte atenți, pentru că uneori cădem și noi în ispita aceasta. Să-i cercetăm pe oameni pe toate părțile, să-i mai împingem, să-i mai amânăm, să-i mai simțim noi că nu este cazul. Încă mai trebuie ceva de făcut. Dar dacă Dumnezeu ne-ar cerceta pe noi, examinatorii, cred că am avea probleme foarte serioase cu calitatea noastră de ucenici sau dacă într-adevăr am învățat la picioarele Mântuitorului ce însemnează împărăția lui Dumnezeu. Iar în încheiere, aș dori să citim aceste texte care atârnă greu sau ne conduc spre nevoia absolută, botezul cu Duhul Sfânt. În Ioan 3,5, cunoașteți discuția, am și amintit-o dintre Domnul Iisus și Nicodim, în Coloseni, capitolul 2, cu versetul 12. Mi-e greu să țin și microfonul și Biblia, dar am să încerc să... Ascultați Coloseni 2,12. Fiind îngropați împreună cu El prin botez și înviați în El și împreună cu El prin credința în puterea lui Dumnezeu care l-a înviat din morți. Foarte frumos este deschis botezul aici. Ce are loc în momentul botezului? Are loc o îngropare împreună cu Domnul Iisus și o înviere împreună cu Domnul Iisus și în Domnul Iisus prin credința în puterea lui Dumnezeu care l-a înviat pe Domnul Iisus din morți. Înțeleg de aici că botezul este
abandonarea, renunțarea, înmormântarea omului cel vechi ca să fac loc unui om nou într-o experiență nouă. Dar dacă lipsește de aici un cuvânt, lipsește esențialul, lipsește totul, și anume în credința în puterea lui Dumnezeu care l-a înviat pe Domnul Iisus din morți. Ce putere are Dumnezeu? Are puterea să învieze pe morți. Într-adevăr, este o putere absolută, de neimaginat. Foarte mulți se împodmolesc în problema învierii. Majoritatea creștinilor nu mai cred în înviere. Evreii nu mai cred în înviere. Majoritatea evreilor cred că omul când moare, sufletul pleacă prin casa sufletelor. La ei am auzit că este casa sufletelor. Pentru că le este greu să creadă în înviere, atunci zic, nu nicio problemă, omul moare, țărna se duce, dar sufletul pe undeva, o formă, cine mai știe cum va fi, și așa s-a ajuns la reîncarnare, așa s-a ajuns la suflete nemuritoare, așa s-a ajuns la purgatoriu și alte forme de credințe. Pe când Sfânta Scriptură spune clar, credința în puterea învierii. Și aici aș vrea să vorbesc despre botez încă. Frații mei, dacă într-adevăr în viața noastră mai dau lăstări de amărăciune și ne mai trezim din când în când că firescul ne joacă festa, este o problemă cu credința noastră în puterea lui Dumnezeu. Și aș dori să-L rugăm pe Dumnezeu, poate cum nu L-am rugat niciodată. Sunt oameni care au luat foarte în serios problema aceasta, care n-au dormit și n-au mâncat, poate 2-3 zile. Sunt oameni care au căutat cu orice chip să experimenteze puterea lui Dumnezeu în viețile lor. Pentru că nu putem să mergem mai departe în felul în care suntem acum. Este nevoie de experimentarea puterii lui Dumnezeu, care să ia controlul absolut, deplin în viețile noastre. Și lucrul acesta îl spun foarte serios. Avem nevoie de experiențe de felul acesta. Dacă considerați că într-o zi va fi nevoie ca biserică să ne luăm o zi de post, de rugăciune, am avut o experiență frumoasă cu biserica ganeză din Anvers. Au avut niște probleme, niște frământări interioare și frații prezbiteri au zis, fraților, 3 nopți de veghe, nu una după alta, 3 săptămâni la rând. Au stat sâmbătă noaptea până duminică pe la ora 7-8 dimineața, când veneau ceilalți și aveau nevoie de biserică, au stat, s-au rugat și au studiat și s-au rugat. Și erau atât de fericiți că Dumnezeu le-a ascultat rugăciunea. Și când m-am întâlnit sabatul viitor, a zis, frate, am mai luat 2 nopți de veghe, dar asta de bucurie și de mulțumire pentru Dumnezeu. Vrem să-i mai oferim o jertfă Domnului. Și am zis, vreau să vin și eu cu voi o noapte, să stau cu voi și să-i mulțumim lui Dumnezeu. Este nevoie, sunt anumite lucruri din noi care nu ies decât cu post și cu rugăciune. Nu-i putem îngădui lui Dumnezeu să-și exercite puterea asupra noastră atâta timp cât n-am devenit mâna lui cea dreaptă. Al doilea text puternic este în Galateni, capitolul 3, cu versetul 27. Galateni 3, cu 27. Toți care ați fost botezați pentru Hristos, știți textul, v-ați îmbrăcat cu Hristos. Știți ce însemnează să fii îmbrăcat cu Hristos? Să fie Hristos pe din afară. Și peste gura ta, și peste ochii tăi, și peste mâinile tale să fie Hristos. Imaginează-ți cum va fi vorbirea ta, cum va fi privirea ta, cum vor fi și ce vor asculta urechile tale, cum va fi mersul tău, cum vei fi tu când vei fi îmbrăcat cu Hristos. Nimic din tine nu mai este, pentru că deja te-a acoperit întru totul Hristos. Așa spune apostolul aici.
toți care ați fost botezați pentru Hristos, v-ați îmbrăcat cu Hristos. Și am luat-o așa în modul acesta de a înțelege, a fi îmbrăcat cu Hristos. Însemnează a fi acoperit în toate problemele pe care le-ai avut ca slăbiciuni, defecte, toate lucrurile acelea dispar și apare Domnul Iisus Hristos. Și atunci când oamenii te văd, să spună, tu nu ești un om obișnuit, tu nu ești ca ceilalți, ești credincios. Nu vi s-a întâmplat? Că uneori se întâmplă. Tu ești credincios? De ce tu nu... Slavă lui Dumnezeu unde se întâmplă așa. Și ar trebui să se întâmple, să-i șocăm pe oameni în fiecare zi. Al treilea verset, 1 Corinteni 12, cu 12 și 13. 1 Corinteni 12 și 13. Căci după cum trupul este unul și are multe mădulare, și după cum toate mădularele trupului, măcar că sunt mai multe, sunt un singur trup, tot așa este și Hristos. Noi toți, în adevăr, am fost botezați de un singur Duh, ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, fie robi, fie slobozi, și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Toți cei care au fost botezați cu apă și cu Duhul Sfânt sunt adăpați de același Duh și formează un tot. Formează trupul, așa cum scrie aici, toți fiind mădulare ale trupului. Aceasta îmi vorbește despre împreună simțire, despre unitate, despre integritate, despre protejarea celorlalți, îmi vorbește despre biserică în modul cel mai înalt și cel mai frumos pe care îl putem înțelege din Sfintele Scripturi. Dar lucrul acesta, așa cum este relatat în cele două versete, după cum trupul este unul și are multe mădulare și după cum toate mădularele trupului, măcar că sunt mai multe, sunt un singur trup, tot așa este și Hristos cu care v-ați îmbrăcat. Noi toți în adevăr am fost botezați de un singur Duh. Și eu cred aceasta, că toți cei care sunteți aici am fost botezați de un singur Duh. Și dacă suntem botezați de un singur Duh, Duhul meu și Duhul tău niciodată nu vor intra în conflict, ci dimpotrivă se vor atrage, vor forma un tot. Dacă uneori duhurile noastre se mai războiesc, este o problemă. Poate încă n-am ajuns să atingem și experiența botezului cu Duhul Sfânt, ceea ce este de dorit. Mă apropii de încheiere cu un ultim gând. Era ceea ce predica Apostolul Petru și îmi place tare mult partea aceasta din predica lui. Trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. De aceea, ceea ce am spus din prima seară, am să o repet. Și acum, Sfânta Scriptură, Cuvântul lui Dumnezeu, la picioarele Domnului Iisus, acolo găsim învățătura cea mai curată, cea mai adevărată. Acolo este izvorul din care să ne adăpăm, este apa vie de care fiecare din noi avem nevoie. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să avem parte de această apă vie. Amin. Pentru data viitoare, eu voi lipsi vineri seara viitoare, voi fi chiar la Iordan pentru un botez, sabatul care urmează. Mă invită comunitatea din Haifa să fiu împreună cu ei. Dar pentru data viitoare, când vom fi împreună, am ales tema valuta forte care falimentează America. Vom vorbi probabil 2 seri despre acest adevăr biblic. Aș vrea să invit pe tinerii noștri care vor să-L laude pe Domnul în seara aceasta cu instrumentele lor, să o facă chiar acum. Cred că sunt pe aici, pe undeva. Și aș vrea în fiecare seară, dacă aveți un cântec de laudă,
Nu-l țineți acasă, aduceți-l aici. Piesa pe care vrem să o interpretăm este o piesă într-un stil al epocii renascentiste, începutul epocii renascentiste, finalul medievalului, și este aranjată de Flavius. Încercăm să vă prezentăm și dumneavoastră. Amin? Vă invit să închidem acest serviciu divin de închinare și de părtășie cu imnul 144, O Duh Divin Preasfânt. O Duh Divin Preasfânt, vino în viața
mea, să pot iubi al tău cuvânt, să fac doar voia ta. Duh preasfânt și bun, vindecă-mi inima, dragostei tale mă supun, căci tu ești pacea mea. Duh de viață plin, vreau să fiu doar al tău. Spală-mă astăzi pe deplin de tot ce este rău. Duh mântuietor, veșnic te voi urma. Vreau să trăiesc biruitor, tu ești puterea mea. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, fiecare din noi avem nevoie să fim sfințiți și curățiți cu această apă curată care este Domnul Iisus Hristos. Avem tot felul de experiențe în viețile noastre alături de noi, a atâtor căderi și înfrângeri, atâtor lupte pe care le-am pierdut, dar îți mulțumim că războiul încă nu s-a încheiat și tu ne chemi să putem să sărbătorim biruința în meritele Domnului Iisus Hristos. Dorim ca experiența legământului prin care fiecare din noi am trecut sau urmează să treacă, să fie acea experiență a umblării cu tine, acea experiență a întronării tale ca Domn în viețile noastre. Și pe deasupra ești și Mântuitorul nostru. Te rog să binecuvintezi pe toți cei prezenți, pe cei care au urmărit programul acesta și prin intermediul internetului și fă, Doamne, ca experiența creșterii în Hristos și apoi experiența veșniciei să fie ceea ce urmează cât mai curând și cât mai plăcut. Prin Domnul Iisus te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Dacă doriți să mai fredonați, Domnul e bun, este afișat aici.
în urmă pașii mei pe drumul de dureri și urme de păcat. Mă întrebam de poate cineva să-mi schimbe inima, să-mi dea veșmânt curat. Am auzit de-un nume sfânt și mare ce-a fost purtat de-un Fiu de Dumnezeu. A venit să aducă în dar cu iubire și cu har întregul cer pe lemn purtat, să fiu curat. Și-am aflat cu un semn din palma sa, o rază-mi revărsa și pace dinspre cer. M-am oprit potirul să-mi golesc din trupul meu trudit, iubire să primesc. Am auzit de-un nume sfânt și mare ce-a